sunt David, astăzi jucăm Brawl Stars. Așa sunt băieții, dați un like, un share și un comentariu să strângem 7000 de comentarii, nu știu eu. Acum o să alegem o partidă, cred că o să alegem Română. Bă, oricum nu e frate meu. Acum o să jucăm prima partidă, o jucăm și o să strângem 900 Bobox. Ce? Cum se cheamă? Ăla, bă, cutiile. Și știi că nu o să postez chestia asta pe YouTube, nu? Da, o să postez. Uite, caracterul o să-l vreau, dar nu îl am. Pe care? Pe Nu. tic? Da, pe tic. Mamă, Trebuie să faci 4000 de trofee. Vezi că nu știi nimic de Brawl Stars. Mamă. Știu toate prostă. Nu o să fac promovare la canal pentru că tu n-ai niciun abonat și nu o să strigi nici măcar 2000 de comentarii. O să sunt 100 de abonați, o să vezi. Care ești? Care ești? Care? Eu care? Dar mama nu e acasă. A plecat? Da. Da. David e aici? Da. Ce repede după mine? Ce? Ce repede după mine? Că sunt David. David? Așa ești? David? David cu Traianu. David cu Traianu. Ia uite. Ce? Ia atent. Nu e ăla. Uite. Ăla. Aia e nervos. Da, uite. M-a sunat. Wow! I-a tăiat capul, frate. Încă filmezi. Și își pare rău, dar nu am vrut să ia. O să postez pe YouTube. Estonează. Acum, hai, am ales un companier. David. Mă, ce caracterul ăsta îl vreau? Care? Pe ăsta, Care, mă? Mortis. Mortis. Care e ăla? Număr de glumi puțin, dar caracterul e cel mai tare să mamă. Mamă! Ia tot! Nimeni nu se pune cu companierul meu. Hai venit aici al răstuscheror. Hai venit aici. Hai vino încoa. Hai el pocu, cu tu poți. Nu poți contra el. Mă, l-a omorât. Ok, eu o să-mi bag căștile. Gata, beci. Am murit și am făcut un kill. Mamă. Nu știu băiatul ăla că am pe-l Poco. Nu, el Poco. Ăla ăsta. Cum se cheamă, bă? Și nu se cheamă El Poco, se cheamă Poco. Poco? Da, decât Poco. Da. Ok. Nu se cheamă Poco. Omulete. Mamă, l-a omorât companierul meu. Mamă, no. What the fuck? What the man? Bă, nu te cred. Ce? Mai am puțin să câștig. Uite, mai am puțin să câștig. Bun, și ce crezi că o să-și pici? O să-ți pice Mega Box. Ce Bă, nu-ți dă Mega Box. Nu-ți dă Mega, nu. Ce o să-mi da? O cutie, normală. Bă, nu, un Big Box. Big Box? Pe ce o să-mi da? Pe el Poco? Nu, el Poco l-am. Poți să jucați cu mine dacă aveți Instagram-ul meu. Se cheamă David Codreanu și Samiru. Așa mă numesc eu, David și Samiru. Două. Ce ai, mă? Acum o să râmbă alte cutii. Este companiei Proșrazenul. Acum am luat un Mica Box. Altul, nu știu că se cheamă ăla, dar îl am. Îl am, să știi. Îl am. Mamă, mort! Sunt morți ăia. Nu, eu n-am fost. Și eu tot am fost. Am mor. Nu te cred, frate. Nu te cred.
Bă, cred că o să-mi da pe cineva mai mișto că... Nu cred. Cico, stai tati. Stai, tati. E papagalul meu. Ah, știu. Păi trebuie să zic așa? Gata, am luat un mega box. Am luat eu. Și companierul meu. Nu-l băgați în seamă. Nu-l băgați în seamă pentru că e prost. Poate ești tu. Nu rup, nu rup. Dacă vede asta, ila, ta, ila. S-a spawnat ursul lui, aveleu. A murit. Da. Ce este? Nu te cred. Nu te cred. Că să-mi da cineva mișto, să știi. Nu mi-a dat nimic mișto. Nu mi-a dat nimic mișto, Adi. Mama, mai am unul mare. Adi, uite. Uite, mamă, o să câștig și mata de ăla. Care vrei să câștigi? Asta. Ce crezi că o să-mi pică? E un big box, dar adică sunt mai multe gen din astea, tot. Sunt mai multe cutii din astea. Ăsta-l video, să mă mama, ăsta-l video. Eu mi-am băgat ăsta. Așa că o să-mi pice. Păi, mie nu mi-am băgat. Păi bagă-ți bani și bagă-ți. Câți bani am? Mă, nu crezi câți bani am? Câți bani am? Câți bani ai? 141. De ce ai așa de puțin? Cum nu așa? Păi, câte vrei? Sunt prea puțin, nu știu. Eu am 50.000. Cât? 50.000. Ce de ce am atât de puțin? Pentru că tu le dai gen upgrade de la toți brawlerii. Păi, da. ce trebuie să faci? Trebuie să te accesi pe unul și după aia când se face la level mare, la level maxim, după aia poți să dai la alții. Eu mă acces pe Shelly și da. Atâta pe Shelly? Da, și după aia pe Poco și după aia pe Bull și după aia mai văd. Pe primul. O să-mi pice. Pe tine? Nu știu. Un caracter mișto? Nu cred că o să-mi spică un caracter mișto ca al mine. Am un caracter mișto, e cel mai tare din lume, se mă mama. Dar asta mă învingă. Nu știu de ce, e bună în jocul. Nu știu de ce, dar cred că e bună. Nu. Nu te cred. Degeaba am murit. Nu! Taci, unul contra unul, nu! Bă, frate, nu te cred, dar tot am câștigat, Adi? Ce vrei? Tot am câștigat. Ce? Tot am câștigat. Nu cred. Nu înțeleg ce zici. Tot am câștigat. Ai Serios. câștigat ce? Ai câștigat nimic. Cum adică nu câștigă nimic? Câștigat nimic. Mai am unul mare. Ce crezi că îmi să-mi da? Nimic. Pe ce crezi că să-mi da? Pentru că Supercell e zgârcit și eu nu o să-ți dea niciodată nimic. Viața, odată și odată mi-a dat ceva bun. Nu știu ce aveam, mă. Eram handicapat, nu știu. Eram bun în brosta, să știi? Da, și acum ești vai de capul. Am pierdut. Uite, dacă fac unul. Am făcut unul. E greșeală, nu? Nu mă interesează. Cum că nu te interesează? Nu mă interesează. Da, tu ai câștigat pe tine. E pe tine. Lasă-mă! E zirat. Te-ai răs vampirul. Bă! Se dă afară, lasă-mă. Scuze. Bă, uite pe Poco. E ce mai trămpit ăsta. Al Poco. Nu. Dacă mai vorbesc singur, te dau afară. Aoleu, am uitat că filmezi. Da, filmez. O să postez asta pe YouTube.
fost. Ai uitat că filmez eu? Nu știu. Cred că o să găsiți meciul ăsta. Nu știu eu, Adi. Nu, mort. Bă, taci! Că te dau mai rudă. O să castig. Băi, o să castig eu. Ce este? Să moară mama, am castigat. Păi tot ea mă omorâ eu. Eu sunt cel mai tare. Nu uitați să puteți butonul de like, de un share și un de comentarii. Și acum ce faci? Da, filmez. Ai uitat că filmez? Mama? Am venit tată, da. Nu te-a sunat? Ia da să-l sun. Nu. Ai, fuck. E nu m-a omorât. Bă, băieți, bă, de ce vă omorât, bă? De ce toată mă omoară? Echipă proastă am. Oricum nu am echipă de auto. Încoace. Echipă. Și asta a fost tot episodul de azi. Nu uitați să faceți un like, un subscribe, un comentariu.